Scrima a fost înlocuită cel puțin pentru moment cu pista de raliuri. Ana Maria Brânza a asistat la avantpremiera campionatului național. Dacă inițial doar s-a uitat Brânză și a făcut apoi curaj și a și testat o mașină. Când fac cruce, acum ce trebuie să fac? Promit să mă țin bine. Da, nu te E mai rău decât zborul cu parașuta? Nu cred. Nu. Și atunci... Ana s-a convins, cursele de mașini au intrat pe lista ei de priorități. Sunt ok, n-am nimic. I'm alive! Cum a fost? Cum să fie bine? Uite, sunt cu zâmbetul pe buze, am înghețat acolo. E adrenalină pură, e genial. Acum te așteptam la shakedown, pentru că asta a fost doar mirosul. A fost însă schimb pe schimb. Ana Maria Brânză l-a invitat la un duel pe pilotul de la Napoca Rally Academy. Era mai ușor în mașină, parcă, nu? Mult mai ușor. Mașina controlam, aici face ce vrei tu.